Trăia odată într-un sat liniștit o frumoasă fetiță. Bună ziua, domnule! Oh, Scufiță Roșie, bună ziua și ție, Scufiță Roșie! Bună ziua, doamnă! Tu erai! Ești mereu bine dispusă! Bravo, Scufiță Roșie! Mulțumesc! Ca toate fetițele din lume, și ea avea un nume. Pentru că purta mereu o căciuliță roșie, toată lumea îi spunea Scufița Roșie. Bună ziua și vouă! Dar de ce o iubeau toți pe Scufița Roșie? Pentru că era o fetiță bună la suflet. Bună, bunico! Bine ai venit! Bună, mamă! Bine ai venit! Ți-am adus un mic cadou. L-am lucrat cu mâinile mele. Ce zici, îți place? Mulțumesc, bunicuțo! E foarte frumos! Să vedem dacă îți stă bine. Dar îți vine foarte bine, e măsura perfectă. Da, într-adevăr, îți stă foarte bine! Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc foarte mult, bunicuțo! Îl voi purta în fiecare zi! Mulțumesc mult! Foarte bine, draga mea, mi-a făcut plăcere să o lucrez pentru tine. Mă bucur că îți place. Scufița Roșie își iubea nespus de mult căciulița. Într-o zi, fetița a primit o veste care a întristat-o. Bunicuța e bolnavă? Da, mă tem că așa este. E ceva grav? Nu este nimic care să te preocupe. Deja se simte mai bine. Mă tem că pentru câteva zile bunica nu va putea veni să ne vadă. Trebuie să te rog ceva. În acest coș este vin și o mică turtă. Te-ai putea duce să-i le duci, deoarece eu nu pot ieși din casă. Să mă duc la ea? Sunt sigură că atunci când te va vedea se va simți mai bine și în câteva zile va fi în stare să vină la noi. Ce spui? Ai dreptate, mamă! Fug imediat la ea! Da, du-te imediat! Stai, așteaptă un pic! Te rog să mergi direct la ea acasă, să nu te abazi din drum, căci ai putea vărsa vinul și nu i-ar fi deloc pe plac. Bine, stai liniștită! Te rog să o saluți pe bunica și din partea mea și să-i urez sănătate. Stai liniștită, voi face tot ce m-ai rugat! Foarte bine! Pa, mami! La revedere! Întoarce-te acasă de vreme! Hei, Scufiță Roșie, abia am scos fursecurile din cuptor, nu vii să le guști? Vă mulțumesc, chiar nu mă pot opri? Merg acasă la bunica! Hei! Hei, Scufiță Roșie, de ce nu te oprești să pescuiești cu noi? Altă dată, azi nu mă pot opri! Oh. Casa bunicuții era în mijlocul pădurii. Mai era un pic de mers când, deodată, se auzise un zgomot, un vânător care venise în pădure să vâneze. M-am speriat groaznic! Am auzit vorbindu-se despre tine, tu trebuie să fii Scufița Roșie. Îmi pare rău, n-am vrut să te sperii. De ce mergi singurică prin pădure? Unde te duci? Merg la bunica mea care e bolnavă! Bravo, ești o fetiță cu un suflet mare.
Te rog, Scufiță Roșie, să mergi cu băgare de seamă. Un lup fioros își face veacul de ceva timp prin această pădure. E un lup rău în pădure? Acel lup este înfometat și dacă va întâlni o fetiță drăguță ca tine, va încerca să o mănânce. Deci te rog să fii prudentă, Scufiță Roșie. Mare atenție, te rog frumos. Bine, vă mulțumesc pentru grijă. Grăbește-te, nu zăbovi prin pădure. Nici o grijă, mă voi grăbi. La revedere, copila mea, fii atentă la ce ți-am spus. Stați liniștit. Era cât pe ce să o pățesc. Dacă m-ar fi văzut vânătorul, m-ar fi pușcat. Fetița e foarte delicioasă. Sunt atât de înfometat, trebuie să o mănânc repede. Dacă nu mă înșel, vânătorul a întrebat-o ce caută singură prin pădure. Iar ea a spus că merge la bunica ei, bolnavă. Cu puțin noroc aș putea să o mănânc și pe bătrână, deci prânzul ar putea fi bogat. Ar putea fi o adevărată lovitură. Dar trebuie să fac un plan. Ia. Chiar am o idee. Mă aștept o masă copioasă și apetisantă. După ce și-a pus la punct planul său diabolic, lupul a fugit cât a putut de tare ca să iasă înaintea fetiței. În acest timp, Scufița Roșie își vedea liniștită de drum. Scufița Roșie! Cine mă cheamă? Bună ziua! Ajutor! Lupul cel rău, salvați-mă! Nu, stai puțin! Cred că ți-ai făcut o impresie greșită despre mine. Eu nu sunt un lup rău, nu! Eu sunt bun, ca pâinea caldă și sunt foarte drăguț cu toată lumea! Tu ești un lup bun? Păi da! Dar tu... unde te duci? M-ai mințit! Tu ești lupul cel rău despre care mi-a povestit vânătorul. Nu, n-a făcut stomacul meu așa, nu! A trecut un porumbel! Dar porumbeii nu fac zgomote de felul ăsta. Ba da! Ți-au auzit vocea și s-au speriat! Nu știu dacă să te cred sau nu, doar că mi se pare ciudat. Ia gândește-te tu, dacă aș fi fost un lup rău, te-aș fi mâncat imediat fără să mai stăm de vorbă, nu? Într-adevăr, așa este. Păi cum să-ți dovedesc eu că sunt un lup bun? Faptul că este mult lup rău nu înseamnă că și eu sunt unul dintre ei, nu-i așa? Ia gândește-te! Te cred mai convins, ești un lup bun. Mulțumesc, Scufiță Roșie, mulțumesc! Mi-ești prietenă. Ia spune-mi, ce cauți tu prin pădurea asta? Ia zi-mi repede. Mă duc să vizitez pe bunicuța mea, e bolnavă. Dar unde stă bunicuța ta? Casa bunicii e chiar în mijlocul pădurii și e vecină cu 3 arbori giganți, nu poți greși. Dar văd că ai un coșuleț acolo, ce ai în coșuleț? Sticla cu vin și o turtă făcută de mama. Și altceva nu mai ai? Dar de ce mă întrebi? Nu e bun ce-i duc? Ba da. Ieri plăceau și niște flori. Privește în jurul tău. Pădurea e plină de flori. Poți să-i faci bunicuții un buchețel frumos. Da, ai dreptate. Sunt sigur că bunicuța ta se va bucura. Hai, florile abia așteaptă să fie culese. Văd ce frumoase. Bine. Mireasma lor va împrospăta aerul din casa bunicii. E vă ajută să se rătoșească mai repede. Da, poate ai dreptate. Te rog să mergi la casa bunicii fără să te abați din drum. Da, dar să culeg niște flori nu e pierdere de timp. Sunt sigură că bunica va fi fericită. Îți mulțumesc pentru sfatul tău. M-am înșelat în privința ta. Acum știu că ești un lup bun. Ce frumoasă e și asta. Și asta. Și sunt multe flori frumoase. Ia uite. Ne-a fost greu să o conving. Ia și acum să duc eu planul mai departe. Deci casa bunicii e lângă 3 copaci înalți, dar trebuie să-i găsesc. Asta e. Asta-i, nu ca pe nicio îndoială.
bate la ușa mea? Sunt eu, bunicu, nepoțica ta, Scufița Roșie. Ți-am adus un pic de vin și o tortă făcută de mama. Oh, ce bucurie mi-ai făcut! Intră, te rog, ușa nu e închisă. Hai, intră, te rog. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, Așteptați, păsărelelor! Întoarceți-vă la mine! Ce minunăție! Sunt atât de fericită! O coroniță, o coroană, îmi fac o coroniță din flori. O coroană și voi deveni prințesa din pădure. Scufița Roșie uitase complet de promisiunea făcută mamei. Îmi stă bine? La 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 la. Din aceste flori o să-mi fac și un colier. În acest timp, în casa bunicii Scufiței Roșii se petrecuse o mare nenorocire. De mult n-am mai mâncat așa bine. Și acum urmează Scufița Roșie ca desert. Dar ar fi mai bine să mă pregătesc. Scufița Roșie trebuie să sosească dintr-un moment într-altul. Ia să vedem noi. Ia să vedem, asta nu. Asta cred că merge. Cum îmi stă? Cum îmi stă bine, nu e? Nu e bine. Ia să pun eu ceva pe cap. Pe cap ce ar merge? Oare ce să pun? Asta e perfectă. La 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 la. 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 La la la. Nu m-am mai distrat așa de mult timp. Oh, Doamne Sfinte! Scuzați-mă, prieteni, dar acum chiar trebuie să fug. Scufița Roșie? Bună ziua, dragă! Bună, Scufiță, bună ziua! Hai că merge. Bună, Scufiță, bună, dragă! Bună ziua, dragă! Bună ziua, Scufiță Roșie! Bunicuță! Bunicuță! Gata, a ajuns. Așa. Sunt eu, bunicuța Scufița Roșie, am venit să te văd. Oh, ce surpriză plăcută, Scufița Roșie! Intră, ușa nu e închisă cu cheia. Dar ce voce ciudată ai, sărăcuța de tine. Ai o răceală foarte urâtă. Bună, bunicuță, ți-am adus un mic cadou. Un coșuleț este o tortă făcută de mama și o sticlă de vin. Iar în drum ți-am cules un buchet de flori, sper să-ți placă. Mulțumesc foarte mult că te-ai gândit la mine. Doamne Sfinte, ce urechi lungi ai, bunicuță, nu le-am mai văzut până acum. Adevărul, dragă mea, este că sunt atât de lungi ca să pot auzi mai bine când vorbești tu, știi? Și ce mai e? Da, bunicuță, de ce ai ochii așa de mari, îmi spui și mie? Ba e ca să te pot vedea, dragă, mai bine, Scufița Roșie, înțelegi? Da, dar e ceva ce nu înțeleg, bunicuță. Cum de-ai mâinile așa de mari? Vai, dar nu fi prostuță, dragă. Așa ca să te pot îmbrăcișa mai bine, nu înțelegi? Mă sperii de moarte, bunicuță. Nu mi-amintesc să fi avut așa o gură mare. Am gura mare ca să te pot mânca pe tine.
După un prânz bogat, un somn după masă, asta e tot ce îmi trebuie acum. Azi e ziua mea norocoasă, voi avea niște vise minunate. Lupul cel rău nu e de găsit nicăieri. Aceea pare să fie casa bunicii Scufiței Roșii. Oare micuța o fi ajuns cu bine? Ia să vedem. Sper că da. Nu mi-am imaginat că o bătrânică poate să sfore atât de tare, doar dacă nu... În sfârșit l-am găsit pe lupul ăsta rău. În timp ce eu te căutam prin pădure, tu o pândeai pe bunica Scufiței Roșii, lupule. Vânătorul a înțeles că Scufița Roșie și bunicuța erau în burta lupului cel rău. Trebuie să mă grăbesc, să le salvez repede pe săracele nevinovate. Neapărat să fac ceva. Și așa vânătorul decise să-i taie lupului burta pentru a fi salvate Scufița și bunicuța. Și dintr-o dată... În sfârșit sunt liberă! Mirosea atât de urât în burta lupului! Nu credeam că o să scăpăm vreodată de acolo. Bunicuța, ești afară! Am reușit! A fost o minune că am trecut prin aceste locuri. Îți mulțumim foarte mult, domnule vânător! Vă datorăm viața. Dacă nu erați dumneavoastră, probabil că acum am fi murit deja. Credeți-mă, a fost plăcerea mea să-l vânez pe acest lup pe care îl caut de foarte mult timp. Încă doarme! Ce v-ați gândit să faceți cu el? O să găsesc eu o metodă de a-l pedepsi pe lup. Voi aduna multe pietre. Poftim! Scufița Roșie a făcut multe drumuri în grădină ca să adune pietre pe care le-au cusut în burta lupului. Nu. Dacă vrei un sfat, prietene, ridică-te din pat înainte de a te doborî definitiv. Haide! Aoleu, ce mă fac? Aoleu! Nu pot să merg! Aoleu, nu pot să merg deloc! Aoleu, ce viață! E grozitor! Aoleu, După acea noapte, nimeni nu l-a mai văzut pe lupul cel rău prin pădure. Am nevoie de o pastilă! Cum te mai simți, bunicuță? E mai bine? Mult mai bine. Și știu și de ce. Vizita ta neașteptată, bunătățile pe care mi le-ai adus m-au făcut să mă simt mai bine. Într-adevăr, îmi
face mare plăcere! De atunci Scufița Roșie își ține cuvântul față de promisiunile făcute. Dacă ar fi ținut seama de sfaturile mamei de a nu se abate din drum, ar fi evitat toate aceste neplăceri.